Există un moment în viața oricărui om inteligent când își dă seama că ordinea lumii nu este o simplă impresie, ci o realitate obiectivă. Iar dacă această ordine există, trebuie explicată, nu negată, nu ignorată. Știința în forma ei cea mai înaltă nu este dispreț față de mister, ci o încercare de a-l onora. Această viziune o regăsim în cuvintele lui Alfred Kastler, laureat al Premiului Nobel pentru fizică în 1966 și inventator al tehnologiei care a dus la crearea laserului. Om al experimentului și al rigorii, Kastler spune următoarele. Citez. Ideea că lumea, universul material, s-a creat singur mi se pare absurdă. Nu pot concepe lumea fără un creator, deci fără un Dumnezeu. Pentru un fizician, un singur atom este atât de complicat, atât de bogat în inteligență, încât universul materialist nu are niciun sens. Am încheiat citatul. Nu există nicio speranță de a explica apariția vieții și evoluția ei prin simpla acțiune a hazardului. Alte forțe sunt în joc. Continua în același loc, dar un pic mai jos, același autor. Afirmațiile sunt radicale, dar nu vin dintr-o prejudecată religioasă. Kastler nu era un predicator, ci un cercetător care a cunoscut intimitatea legilor fizicii. Iar tocmai acolo, în miezul materiei, a descoperit ceva care depășea materia. A înțeles că hazardul, oricât de des invocat, nu poate fi principiu explicativ. Poate crea variații, dar nu poate fonda un univers coerent, cu atât mai puțin viața. Un singur atom, spune el, este bogat în inteligență, nu pentru că are o minte, ci pentru că structura lui reflectă o rațiune. Este o lume în sine, cu legi, echilibru, arhitectură. Milioane de astfel de lumi în orchestră comună creează ceea ce numim existență. Nu e haos care a ieșit întâmplător bine, este o operă de inginerie invizibilă. Iar dacă materia nu s-a creat singură, dacă viața nu poate fi explicată prin hazard, atunci trebuie să admitem că alte forțe sunt la lucru, așa cum spune Kastler. Forțe care nu aparțin laboratorului, ci planului. Nu ecuației, ci scopului. Nu întâmplării, ci voinței. A nega orice formă de transcendență, doar pentru că nu se poate măsura cu un aparat, e o formă subtilă de orbire intelectuală. Kastler nu cere credință, ci onestitate. Nu ne oferă un catehism, ci o întrebare. Cum poate atâta ordine să provină din nimic, fără nicio minte care să o gândească? Poate că în fața atomului tăcut și a vieții care nu se explică prin hazard, suntem datori, nu cu tăcerea, ci cu smerenie.